Bună ziua! Azi vom vorbi de piramide alimentare și suntem aici, mă numesc Giovanni Baldantoni, formatore Global School și șef Giuseppe Sciaraffa, șef formatore de la Global School. Dorim să vă propunem o reprezentare grafică de ce este mai important să mâncăm zi de zi. Și nu știu dacă v-ați gândit vreodată ce mâncăm. Dacă dorim să înțelegem ce mâncăm, sau mergem la piață sau la market și cumpărăm, sau ne uităm la piramida alimentare. Piramida alimentare este o reprezentare grafică cu ce? În primul rând ne spune aici de băută foarte multă apă. Pentru că noi suntem în majoritate făcut de apă, noi șef siamo fatti di acqua, giusto? La major di apă. Și după ce vedeți avem mișcare, activitate fizică. Dar dacă dorim să ne gândim ce putem mânca des, atunci trebuie să facem un cerc așa. Și vedeți aici spune mese principale, i pasti principali. Cu ce vor fi reprezentate? Cu vegetale, cu fructe și cu carbohidrate, adică pâine, paste, etc. Asta este la bază de la bucătăria mediterană. După ce, urcând, găsim, și asta putem mânca câteva porții pe zi, găsim lapte, iaurt, că tot putem mânca de multe ore pe zi, găsim nuc și mazline, dar pe partea dreptă găsim cel mai important de grăsime naturale, care este ulei de mazălină, nu? Che cosa c'ha dentro l'olio di mazălină, l'olio di oliva? Are atâta antioxidanti, c'ha molti antioxidanti, adică are antioxidanti, acest semnă polifenoli împotriva bătrânețe. Și atunci acest grăsime vegetale pot fi folosit la orice. Dacă urcăm mai sus, începem să reduce și piramida alimentare și să reduc și porții. Dacă vorbim de carne, de exemplu, vom mânca mai rar, de 2 ore pe săptămână. Dacă vorbim de pește, vorbim de un aliment care tot așa putem folosi de 2-3 ore pe săptămână. Dar când venim pe partea aceasta, legume, care ne dă niște proteine și sale minerale, etc., este o alimentație mai sănătoasă și este de sugerat. Nu uităm că pe lângă asta folosim de obicei speție care sunt deja aromatizate, genul usturoi, genul busuioc, genul mente, rozmarină, oregan. Și asta conține deja sare și șeful Sciaraffa ne sugeră să nu folosim sare la gătit, folosim arome naturale și câteodată punem și un pic de sare, nu? Pepe. Sì, le erbette sale. Erbe naturale conține deja sare. În momentul în care ajungem la proteine animale, avem și ouă. Și ouă e normal, mâncăm o porție, 2 pe săptămână. Nu vorbim, cum am vorbit jos, de parte base piramidei, care ne sugeră să mâncăm de multe ore vegetale și carbohidrate. Mergând mai sus, ajungem la urmă. Avem niște brânzeturi care pot fi fresh și dacă sunt fresh, proaspete, putem mânca mai mult. Dacă brânzeturile sunt uscate și înstagionate, genul parmezan, etc., vom mânca 2-3 porții pe săptămână, nu mai mult. La vârful piramide, aici, găsim grăsime care sunt conținute în ce? Dulciuri, salamurile, pentru că salamurile, de exemplu, o porție 2 maxim pe săptămână, pentru că asta nu e de sugerat, pentru că este împotriva circulației vasculare. E de sugerat frecvente un pahar de vin pe zi, dacă se vrea, cine este obișnuit. Vin roșu este și antioxidante. Dar pentru carne și proteine de carne e sugerată carne albă, coborăm și venim înapoi și ne reamintim că nu trebuie să uităm mișcare întotdeauna și nu trebuie să uităm să bem apă în continuare. Acum că v-am explicat împreună cu șeful Giuseppe Sciaraffa la cum se folosește piramide alimentare, ca să la punem în aplicare, este foarte important să ne gândim că o luăm, punem pe sub braț așa și plecăm la market, ok? Haide, Pepe, plecăm aici la market. Okay. La revedere! La revedere! Foarte bine, am ajuns, am întors de la market, am cumpărat ce trebuie, niște paste,
așa, am cumpărat vegetale, am cumpărat spezie, așa cum îi place șef Șaraf, așa vom condimenta atât cu mente, cu busuioc, cu de tot, dar după cum vedeți am pornit de la base piramide, stați puțin că vă arăt, vedeți ce am luat? Am luat tot ce e la base piramide, legume, vegetale, etc., că să începem să mâncăm sănătos. De acum încolo, haideți să mâncăm sănătos, să mâncăm și să urmărim educația alimentară, ce este importantă pentru tineri de ziua de azi și pentru noile generații. Avem la dispoziția voastră tot ce trebuie ca să vă învățăm cum trebuie făcut cumpărătura. Giovanni, non solo, ma siamo andati anche a piedi per fare il ginnastica. Perché il supermercato è vicino. Da, ce spune allora Pepe, abbiamo fatto una bella camminata. Ne-am și plimbat până acolo, uitați, ne-am mișcat. Mamma che sete che ho avuto quando sono arrivato, am bevuto tanta acqua. Am băut atâta apă, adică asta e viața normală, nu? Conviețuire, activitate fizică, folosim produs de sezon și până la urmă să fie produs original. N-am distrat, Pepe, tutto bene, poftă bună și să fiți sănătoși. Ottima salut!